Salutare tuturor și bine ați venit sau revenit pe canalul meu uitat de orice organism pluricelular ce locuiește pe acest pământ. Și astăzi o să începem o nouă serie, ceea ce cel mai probabil nu o să continui deloc după ce fac primul episod, dar o să ne uităm la ea oricum. Se numește Vita Carnis, care presupun că este un nume venit din latină și înseamnă carne vie. Mă rog, despre ce îi de fapt, habar n-am despre ce dracu ce și eu să spun. Mă rog, sper că o să vă placă, o să ne uităm la 3 videoclipuri pentru că sunt mai scurte un pic și o să fac un videoclip tot la 2-3 videouri și o să reacționez la ele. Mersi că ai apărut pe videoclipul ăsta dacă te-ai uitat până acum. Nu-ți cer să dai like sau să dai subscribe. Îți cer numai să te uiți. Hai să ne vedem. Ok, stai ce? Gore, flashing lights, violence și death. Your discretion is advised. Deci, să fiți conștienți că nu-i ceva ce să fie plăcut să te uiți. Numai știu că la unii oameni le place să se uite la alții cum să sperie, slash să traumatizează. Whatever. Federal laws civil criminals spread to the unauthorized view and refugee, any reproduction, distribution or display is prohibited. Nu pot citi așa rapid. Sunteți de acord? Creatures big and small have found ways to adapt and evolve to flourish in all types of environments. From barren wastes to lush forests, life can be found. Sunteți de acord? Earth has homed these creatures since the dawn of life itself. Da. Only until very recently, Opa. things have changed. Ce să astea? New life forms have appeared all around the globe and completely changing the balance of nature and Aia what nu-i we bine. know about evolution itself. That is why we, at National Living Meat Research, have been studying these new species, trying to help educate everyone about these creatures and their wondrous ways of life. Ok, hai să vedem. First, what are these new life forms? Exact. Since their explosive arrival across the globe in 1931, Cam there suspect. has been much debate on what these newcomers are and where they came from. Păi chiar așa. Are they extraterrestrials coming to invade Earth? Or are they demons who come from hell to purge humanity? Cred că amândouă. Our scientists have discovered. No. The origins of these creatures are solely to Earth, miraculously out of nowhere. We don't know why or how, but one thing is for certain, Earth is now their home. Nu-mi place. What these creatures are is mysterious and still not well known today. But here is what we do know. Hai să vedem ce știm. These creatures are comprised mainly of muscle tissue, organs, and bones. Sună ca și ce. Greatly resemble animals with no skin, or store-bought meat. Ce? Resemble mammals without skin or raw meat. Because of these characteristics, No, they have le- been named accordingly as Vita Carnis. Adică nu-i The bine. Carnis species consume decaying, organic matter, but their main diet is composed of raw meat, not including their Carnis relatives. Ok, deci nu se canibalizează. The Carnis only appear in places where there is an abundance of crawl, which leads to Crawl. the first creature of the Carnis species, the crawl. Hai să vedem. The crawl is a growth of meaty tendrils that closely resemble the small intestine, the Okay. only difference being the dark red coloration. These tendrils grow in a similar pattern as vines, mold, or fungi. A primary stem structure. Adică nu arată așa groaznic, dar nu arată nici bine, omule. Ce dracu e asta? Mamă, dacă spui că asta are originile de pe pământ, o să presupun că eu sunt cel mai drăguță persoană de pe pământ. Și noi suntem cei mai frumoși. Smaller branches. In each tendril contains a variety of veins, arteries, and other similar organs used to transport nutrients absorbed from its surroundings. The ends of these tendrils are equipped with organelles used to absorb water and organic matter necessary for growth. The source of these organic materials is mainly found in dirt and soil on surrounding surfaces. Using its root-like tendrils, it absorbs the material and processes it into usable energy. Fair enough. Although, the crawl also obtains energy through another means. Te rog, nu. Using a sophisticated form of okay. photosynthesis. The dark pigmentation of the smaller branches is ideal for absorbing sunlight, and therefore allowing solar energy to fuel the crawl's growth. Because of its efficiency, it thrives in almost all types of environments. Stai un pic. Voi vă uitați și acum ziceți că da, locuiești pe... Stai un pic, ce?
Păi vedeți chestia asta de aici și chestia asta de aici. Nu știu, poate așa ăsta. Gen... easily allowing it to spread across Oh! the world and can be found Aia pretty trebuie să fie much intențional, anywhere. mă jur. Its recent inclusion in the ecosystem has Asta. caused many major changes Doamne, in nature's iartă-mă. balance. Bă, One nu-i may bine. assume that the crawl's presence may outcompete any other Exact. competitors, E but mult mai due bun to ca its tătie. unique life cycle, where old branches fall off and decay into nutrient-rich compost, all forms of life seemingly flourish instead. Stai, și asta e bine. The crawl's abundance grants plenty of nourishment to all animals, from plants feeding on the decayed crawl, herbivores thriving on increased plant population, and carnivores feeding on both the abundant prey, and are able to eat the crawl as well. The presence of all these animals leave behind waste, which will be broken down and consumed by the crawl, and the cycle begins again. This form of symbiosis leads to an environment where all populations thrive. God damn. Humanity also uses the crawl to our advantage. Nu, eu nu o să mâncați ceva. Because of the supernatural rate of growth and its richness in Ce-a fost nutrients, asta? it has been sustainably cultivated into domestic farms. The crawl is harvested and processed into fertilizer, which greatly increases crop yield and quality. Da, e bine. The crawl may also be used as a food source for humans, No, and nicio reliably șansă. so. But due to its unkindly appearance and taste, Exact. it has yet to reach cuisine standards. The crawl also plays a very important role in the next creatures that we have been studying. Sometimes, in a crawl-populated environment, a node of meat may develop on one of the branches. This node will fall off and grow into a functioning organism, and go to live on as an independent animal. This leads us to the upcoming species that we will be discussing. The first of these creatures are the trimmings. Ok, ce n-am înțeles eu, deci fiți atent. Tot ce am prins de aici e că, ok, chestia asta numită crawl e peste tot în lume deja, deci îi răspunde absolut oriunde. Dar ce n-am prins eu ideea, ceea ce nu-i logic, e că spune că totul e format, toate creaturile sunt formate din carne, oase și organe. Păi, spune-mi tu crawl, deci chestia aia, ce îi? Din ce e făcut? Pentru că acționează ca o plantă, dar e compusă din carne. Ok, al doilea videoclip se numește Trimmings. Hai să vedem. Ok, aceeași chestie. Deja, dacă v-ați uitat până la mult, știți deja ce chestii dubioase, urâte urmează. The trimmings. Ignavus Carnis. Nu-s cu latina, deci habar Are n-am. small animals. Ce dracu? Ce dracu? La ce mă uit? That Whatever. resemble skinned raccoons. They are commonly known to have a plump body, round head, small eyes, nose and ear holes, and an Dar nu cred că ratonii au 6 picioare dracului. mouth. They are also equipped with a diversity of limbs. All individual trimmings are unique, each with a different body shape, number of limbs, and other characteristics. What the fuck? One thing they all share in common is that they are made mostly of meat tissue and are a maximum of 20 centimeters in length. Ah, băi, no larger asta e, than a tot e basket mult. ball. Its life starts with its separation from the crawl. It will wonder to find anything that is edible and able to consume. Although it is an omnivore, being able to hunt meat and forage for plant matter, trimmings are almost entirely scavengers. Ok. Their diet consists of rotting plants and meat. Ok, până acum, deci, vă dați seama, nu pare așa de rău, deci nu o să ne omoare, sau să ne o să ne omoare pe noi, sau să ne mănânce, și nici pe animale, deci, până tot e ok, nu? But not limited to fruits, vegetables, roots, seeds, insects, and deceased animals. Although its appearance is Da. Ce se... Nu mai dor la noapte. unsightly, it is a cowardly creature, only fleeing, screeching, and hiding when threatened. Ce bine că nu te atacă. Because of its lack of defensive traits, it lies near the bottom of the food chain, Ce bine. being easily overpowered and picked off very regularly by predators. Ce bine. Naturally, its population would eventually die out. Ce bine. This is not the case. Ce? The crawl constantly produces a large quantity of trimming nodes, Nu. up their numbers.
Naturally, trimmings can be found wherever there is abundant crawl. Acum Trimmings grow at a decent pace, reaching maturity at around 7 months, having a maximum 7 lifespan of 2 luni, to 4 așa de years. rapide. Although they are plentiful, humanity has no proper way to implement trimmings into society. Eu da. Their overabundance has Sincer, arată groaznic. even considered them pests. Due to them digging through Oistov. Nu, zvontă. Doamne, uite-te ce hâz, omule. trash bins and making excessive noise. Uai, dacă mă uit la ei, eu mă bucur că arăt cum arăt eu. Besides all of this, some Du-te. people still keep trimmings as pets. Asta e problema cu oamenii. Bă, câinii și pisicile sunt drăguțe, îs de companie, le place compania omului și le-as ok. Dar ăsta, deci abominația asta ce o găsești în efectiv, ce o găsești în stațiile de tramvai din România, deci așa arată, nu știu, ce, zici că arată ca și ceva animal jupuit, trânchit, compus, cusut înapoi. Și apoi l-ai pus ca animal de companie. Uite-te la fața lui, omule, pe mine m-ar speria să văd așa ceva dimineață în fața ușii să-mi ceară de mâncare, bă, l-aș pune de mâncare la câini, doamne bate. Arată groznic. Nuisance or not, trimmings are a wondrous creature. From their plentiful numbers to their skittish nature, they are truly a thing to behold. Nu, trebuie omorât. The next species on our list is the meat snake. Asta nu poate să fie bine. The video talks about... Ok, deci deja știți chestia asta. Nu e mare chestie. The meat snake. Mutuari Carnis. The meat snake is a worm-like creature made of Arată a variety groaznic. of types of meat, coated in a transparent, skin-like membrane. E ca bă. Its size varies during its lifespan, depending on how much it consumes. When it first separates, De ce hâd arată, bă, dar e așa, nu știu, într-un fel e scârbos rău de tot. Adică, omule, uite-te la cum arată, bă, zici că... Adică, nici nu o să încerc să mă exprim, dar zici că e ceva de genul, ai desfăcut un porc, ai băgat mâna înăuntru în el și ai scos ce ai prins în mână și asta a ieșit din el. it is only E a few groaznic. centimeters in length. Eventually, it will reach an average length of 5 meters. Ce? 5 Although, metri? under extreme conditions, like natural disasters, war, or plague, it can greatly surpass this length. Chicear crește mai mare în timpul dezastrelor. What? The meat snake's diet consists entirely of dead animals or parts. A meat snake is incapable of consuming a healthy, living organism. Da, e ok atunci. The meat snake allocates its food by using a tongue-like organ covered in sensors to touch and feel its environment. Ia, omule, The arată ca un sensors catch zombie. particles of decaying meat, notifying the meat snake that there is food nearby. This process shares many similarities to regular snakes, hence the meat snake's name. Once it locates the corpse, the meat snake will open its jaw and swallow the entire body. Once the entire body Ce is dracu. consumed, the Bă, meat dar spune cum au intrat cornele alea până gâtul tău, până esofagul tău, dacă are măcar așa ceva. Și nu ți-o tăiat țesutul interior, nu. snake's stomach will release a variety of chemicals. Some will break down soft tissue like skin and the connection points between muscles. Others Oi. chemicals will then ferment and preserve the tissue to keep it from breaking down for as long as possible. After that, the remaining flesh and bones will move along the meat snake's tract and slowly be implemented into its own structure, extending the meat snake. Ce? Stai, bă, și atunci e invincibil. Unsatisfactory parts like skulls, pelvises, hair, and fingernails will be excreted. E scârbos. Speaking of skulls, the meat snake will take the skull from the consumed organism and use it as its own. Each meat Damn, snake has oh, damn, uitați-vă. E destul de creativ și creepy în același timp. its own skull. Each corresponding Doamne, to fer what să the vezi one is unul consumed. cu cap uman, bă. During its lifespan, it will swap or replace these skulls if needed. A meat snake's lifespan depends entirely on how much a meat snake consumes. The longest one has lived for was 28 years. 28 de ani.
Mamă, unii oameni nu trăiesc atâta. The meat snake has no predators and is immune to disease due to its preserving chemicals. The only significant ways a meat snake can die is through starvation, burning, or complete destruction of the meat snake's membrane coating. Interestingly, the meat snake... Ce? Deci... No comment. No comment. Uai, dar dacă să vezi așa e dracu, bă, da. Și ce face lumea, întrebarea mea? Cum poți să-ți trimit copilul la școală și știi că o serpentină de asta vine pe în fața lui și el se sperie și începe să strige și apoi îl atacă și îl omoară. When a meat snake reaches an excessive size and is in the conditions to do so, it will commence mitosis, splitting itself in two. Now two meat snakes will go on their separate ways and live on as two distinct organisms. Meat snakes can only be found in moderate temperature climates, not No, se află și în România. Oh, păcat. Their population depends entirely on the amount of corpses available. Where there is death, there are meat snakes. Ai bine. Humanity will use them to our advantage. Cu siguranță. Snakes are a very efficient and clean way of disposing of any meat products. The preserving fluid within the meat snake's body disinfects the carrion, preventing the spread of disease. Humans use meat snakes in butcher shops as a waste bin. Nu, de ce ai face așa ceva? Dacă îi dai mâncare unui câine, normal că o să întorcă la tine într-una și tu o să trebuiască să te dai în continuare. Și ce se întâmplă dacă nu mai ai? Hai, lasă-mă, îmi spui că așa, ai de cap meu, așa arunci corpurile de pe câmpul de bătălie, le dai la monstruositatea asta. Îs de acord, nu mă uite la fotografia asta, cât de blând îi, că vine spre tine și te omoară dracului. Only acting defensively when it is within consuming a meal. This means they are very easy to tame. Overall, meat snakes are a marvelous creature with a very interesting way of sustaining itself. It is an amazing experience to encounter one, as long as you don't mind the smell. De acord. Și știi ce am vrut să vă spun? Eu dacă aș vedea așa ceva în viața reală, eu nu cred că aș muri că mă omoare el, ci aș muri de frică. Înainte să înceapă să mă omoare. Aș face infart când aș vede, dacă aș merge la școală într-o zi ca oricare alta și aș vedea numai cum unul face o românească pe fața mea, băi, eu aș muri de infart. Eu n-aș muri că, vai, Doamne, mă mănâncă. Eu aș muri înainte să mă mănânce. Stai, și dacă mor înseamnă că mă mănâncă, dar whatever. Our next creature is the mimic. Oh. Hai, no, bine, încheiem aici episodul, că am spus că facem numai 3 videoclipuri. Sper că ți-a plăcut, sunt sigur că nimeni nu o să uită până în punctul ăsta, dar în caz că te-ai uitat până în punctul ăsta, mersi că te-ai uitat, nu-ți cer să te abonezi și nici să dai like, mersi numai că te-ai uitat. Doamne ajută!